Cristina, bună seara! Bună! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra din nou în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, ia-ți cea mai comodă poziție și relaxează-te. Cristina, la 3 te conectezi cu toată informația legată de Vatican. 1, 2 și 3. Ok, m-am conectat. Mergi la 3 la momentul întemeierii adevărate a puterii Vaticanului. 1, 2, 3. Care a fost schimbul primordial? Aici ca loc, Cum a devenit ca putere? luat ca un deal în spate de un reptil, de un dragon, dar în adâncuri cu sigilii potențial foarte mult, ca o fântână adâncă spre centrul pământului, spre lavă, spre forțe. Făcut. Dar Este un, văd amprenta Imperiului Roman. este Adică un noi, loc, noi, noi mhm, sute de mii sau mii de ani, e mhm. mai recent. Dar energia locului este mult Da, e una dintre fântânile lumii. mai, îți mai vin și alte fântâni? Da, le-am mai accesat noi, pe în Republica Moldova, Mhm, adică fântână energiei din care se poate trage, fântână din care se poate trage energie spre a crea o civilizație, un punct de mhm. desfășurare cu un anumit interes pentru entități. Bine. Cine a fost îngropat cu adevărat în groapa sacră? Ok, ca sacrificii ca să ruleze programul de Hristos Anticrist acolo. Sunt mai multe sigilii cu sacrificii, bineînțeles, activate. Foarte multe duhuri, sânge, em, ca și cum iadurile de desubt. Energia tuturor săracilor, bolnavilor, tuturor celor din subordinea Vaticanului. Și ca trup face parte el ca sistem din sigiliu Lucifer Satan. Sistemul este Satan, Lucifer cel care se ocupă, gestionează în mod special catolicismul. Sacrificii se aduc
permanent. Da, da, de rândul turiștilor care se duc acolo să se fac nevăzut peste 1800 de turiști care sunt luați și sacrificați acolo anual, ca și în Franța, în grotele de acolo. Pe lângă sacrificii, pe lângă cele care se fac odată cu sărbătorile creștinești și să faci sacrificiu local pe energia tuturor, adică să fie mai multe planuri, sacrificii chiar poți fi sacrificat chiar dacă ești în viață, ești fragmentat, energia ta este cea care este luată și sacrificată. Timpul tău, contractul tău, faci contracte peste contracte. Nu e neapărat sacrificiu să mori. Da, sacrificiu energetic, Mhm, mhm. cu mai multe etape. Da, și atunci sunt foarte multe sigilii de sub Vaticanului în aer, prin ei, pe lângă, sunt interconectate toate piețele de acolo, toate slujbele. Practic, sunt toți afectați cei care vizitează teritoriul Vaticanului, într-un fel sau altul, da? Da, da. Care a fost evenimentul decisiv care a făcut din biserică o putere politică, nu doar spirituală? Păi în momentul în care a început să fie consumată, în momentul în care a început să fie Dumnezeu vândut ca imagine, în momentul în care s-a întemeiat primul templu. Totul se vinde, Da, chiar și credința. da. Biserica ca sistem a apărut în momentul în care o civilizație s-a dezvoltat, nu mai fost tribă, nu a fost o mică cetate, ci s-a dezvoltat, a crescut și atunci a apărut o nevoie de un sistem. Biserica este un sistem de distribuție a Africii și a supunerii. Ce conțineau cu adevărat arhivele secrete înainte de sănătoșirea lor? Ok, acolo la Vatican de sub văd aducându-se nave întregi de-a lungul anilor din Alexandria, din Maroc, Etiopia, foarte multe cunoaștere din Africa, dar o văd cumva văd navele și aduse și cu cămile, caravane din Africa, de partea Atlantă Mhm. și din partea asta de Etiopia, da, drumul mătăsii, Orient, Din mm, civilizațiile vechi. da, aduse și strânse, mai ales cu toate jafurile cruciaților, prin cruciade, toată cunoașterea adunată acolo, dar nu a apucat să vadă nici măcar ei tot. O arhivează, încă se arhivează de acum 1000 de ani, încă se fac intrări despre cunoașterile de acum 1000 de ani adunate. Atât de mult de adunat. Și așa o parte din Tibet pe aici. Și mai târziu o adunat, oh, sunt foarte multe din timpul războiului, adunate, tot ce au adunat naziștii, au ajuns la Vatican.
plătit, nu caravane, au plătit trenuri întregi să fie descărcate la ei de obiecte de evreilor din Franța, iar și aduse aici. Toată lumea, bogățimea din Elveția, o transferat-o aici la Vatican. Cumva văd Vaticanul un strâns legătură cu Elveția. Și cu Franța, în momentul de față, și mă urc până în UK, până în Anglia. Practic cu toate marile puteri. De aici din Europa. Ce artefacte sau documente din perioada precreștină sunt păzite în secret? Ok, ai informații despre Shiva, despre Anunnaki, precreștină, tainele creștinității, practic. Au despre călăreți, au despre zeul Olimpului, Pitagora, Lucrările lui, da? da. Despre tot felul de religioane, creștinismul din timpul lui Solomon, creștinismul, mă rog, religia. Au bucăți din sigilii din altarele de demult, au haine, um, bucăți de materiale de pe altarele lui Solomon. Au capete de dragoni, au, cum se numește acel lucru pe care îl ții în mână, nu e baghetă magică. Nu. Când guvernează, Mhm, au depus pe cap și mai au un sceptru, așa, au mhm. sceptru de pe timpul guvernării draco-reptilienii, de când slujeau ei ca preoți. Și se păstrează, le scot la suprafață la ei în momentul în care sunt canalizați entitățile în timpul slujbelor. Obiecte de Au, conexiune, da? da, au și bucăți de meteoriți, au și obiectiv zburătoare, Este mai bucăți din ușor. arca lui Noe, mai ușor să spui cine nu are, spune. Am vrut să spun că este mai ușor de a spune ce nu este acolo. Da, chiar văd una de toate. Care este scopul? De, Explorare? de a forma o bază navă. Ei cunosc faptul că dacă aduni foarte multă cunoaștere la un loc, e ca un motor pentru ceva, scopul. Dacă îi dai un scop, poți fi motor. Și atunci ei dau un motor a conducerilor. E ca și cum capacitatea unui individ mentală se reflectă în capacitățile lui, capacitatea lor se reflectă prin tot ce au adunat. Potențialul lor mental crește pe măsură ce adună. Și prin mental mă refer la câmpul mental, cel care este capabil de a influența, susține programe și de a implementa.
prin forța mentală să faci controlul mind-ul. Prin el devine voința. Acolo este piramida, un spectru care se transformă al luminii. Lumina se transformă. Care este legătura energetică dintre Vatican și vechile locuri păgâne ale Romei? A fost un val al vrăjitoarelor acolo, are energiilor feminine tip Hecate, Vaticanul, doar o schimbat imaginea. De acolo și Ener- luau zborul pe meter? Nu, nu, le văd sporând, levitând, dar nu pe mătură. Nu, a fost o glumă la moment. Da, dar știi că orice glumă are un sâmbure de adevăr Da, acolo și chiar m-am uitat în mod special ca să văd dacă este adevărat că mătra o văd ca simbol măturii, ca de a aduna energiile, de a le transforma. Chimisa mături prin casă, îți mături energiile, le faci curat. Abilitatea feminină de a aduna energia și a transmuta. Da, sunt vechile locuri a entităților. E un deal pe care tot așa s-au făcut sacrificii, cum a devenit dealul ăla în Golgota, unde a fost răstignit Isus, așa a fost și aici, un deal al credinței. este o analogie doar sau este un mecanism bine Mecanism, mecanism? O mecanism, dacă, tehnologie de da, ca și religia, că indiferent e același mecanism în spațiile regiei, nu contează cine conduce. Sistemul e același. care este povestea reală a unui papă care a fost eliminat pentru că nu a vrut să spună adevărul. Nu voi niciunul. Nu scanez și nu e niciunul care Mm. să... Înseamnă că este o informație eronată. Adică să spun adevărul, toți spun adevărul că e la cineva la conducere. Și îți spun, în sensul ăsta tot îți spun, da, că este altcineva la conducere, Fiul lui Dumnezeu, că este un șarpele, dar nu adevărul ăla când este spre trezire. Fiecare este cu adevărul lui. Da, adică ca să poți să colectezi informația, ca energia ta să fie luată, trebuie să o primești prin adevăr. Trebuie să o accepti. Adică ar Mhm. trebui să-i oferi, să accepti să-i oferi energia ta. Da, și o accepti prin faptul că te raportezi la un sistem de adevăr. Simți adevărul de acolo, zici că e adevărat în lumina respectivă. Dar în spatele ei este altceva. E oglinda ta, a luminii tale și este luat. Care este funcția reală a obeliscului din piața Sfântului Petru? Ok, e ca o antenă. Adună, dar momentan o văd mai mult ca o antenă. Emițător sau receptor? De emisie sau de recepție? Mai mult, ambele, dar mai mult emite.
mai multe mite straturi de control mind, ca și cum ar fi, da. Trimite credință, trimite îndoctrinare. Ce simboluri sau coduri invizibile ochiului liber sunt integrate în arhitectura Bazilicii Sfântului Petru? Sunt tot felul de energie acolo. Sunt funcții de ritual, de timp, de ani, de zi, de oră. Este un domeniu a entităților și este activat în funcție de tot mecanismul ceasurilor. Are abilitatea de a stimula. Întregul complex arhitectural are o menire. Da, vine informația că da. Ea cuprinde esența creatoarei a tuturor. Dar e parte dintr-un ansamblu, nu poți să vorbesc de ea fără altele. Fiecare de acolo e un rol. În Vaticanul în sine este o entitate în sine Mhm. și fiecare clădire are rolul ei. Este ca un organ al unui organism. Mhm, da, Se integrează și însăși Roma, da. energetic, Mhm. Bine, e toată Europa. toată Europa. Toată Europa și se întinde energetic cu drumurile toate unde sunt țări creștine. E ca un parazit. Mm, Un neuron mare, că energetic este schimb de Mhm, energetic. mhm. Nu parazitează? Ba da, dar am vrut să fiu imparțial, să nu decid ce e bine și ce e rău pentru planetă sau... Da. Unde este localizată cu exactitate odaia de înălțare sau camera de contact din Vatican? Contact cu entitățile care sunt de sub. Mhm. Au un sistem separat. E ca și cum o parte din clădire este izolată și se poate plimba liber. Sunt scări care le pot accesa și în oraș. Tot așa. Sisteme pe pereți dubli, case goale, camere duble. Ai foarte ca un labirint acolo. Dar e separat, ca și cum au teritoriul lor. Și mulți dintre preoți se văd ce ei de fapt între ei. Unii mai jos consideră că sunt entități, că sunt provocați de entități, că sunt miraje, cumva fiecare pe nivelul de conștientizare. Cum se raportează la creștinism și contractare. Erna se plimbă pe aici. Ei, s-a plimbat pe calculator? Nu? Sfinxul tău E frică. își face el misiunea lui. Ce tip de cunoaștere despre realitatea cosmică este suprimat de Vatican?
Ok, din Vatican se emite pe sistemul de emisie un filtru în mintea umană, în memoria colectivă, în conștiința colectivă, să nu percepem toate navele care sunt aici și să face o distribuire pe faptul să nu vedem entitățile, fie că sunt ele terestri, subterestri, din afara Pământului sau nu, orice. Și este program indus și prin orice slujbă. Este în Evanghelie, în fiecare slujbă, vălul ăsta menținut. Prin faptul că se repetă să fie dat vălul la o parte, de fapt se implementează un văl în 3D. Nu pot să nu te întreb. Avem și noi acest filtru? Da, toți oamenii au. În fizic, altfel ai lua rara, cu alte cuvinte. Mhm. E și o protecție automată a minții tale. E, în avatar e făcut cumva codarea asta, să nu vezi, să rămână văzul în parametrii ăștia de 3D. În spectru, doar în spectrul ăsta, să nu mai fie Da. lărgit. Sau este Da, chiar din acest spectru careva porțiuni care sunt blocate pentru vizualizarea noastră? ambele, ambele. Și îi program cumva să începi să vezi dacă ești preot, să ai harul vederii doar în parametrii lor Mhm. supuși. Și nici atunci nu-i vezi ca entități, fiindcă n-ai programul de entități, îi vezi ca dragi și ca programele impuse de Mhm. creștinism. Transformate, da, sub o formă unică. Mhm. Ce știu ei despre istoria umană care contrazice povestea oficială? Încă nu a fost popor pe popor pe potop pe toată planeta, că a fost local. Încă și-a făcut contactul de mai multe ori, adică știu de Anunnaki, că au venit tot era format, că sunt sclavi, poporul este un sclav și că în continuare este un mecanism de sclavie al lui Anunnaki, de colectarea energiei. Numai că ei sunt, pe principiu, dacă dăm mâna cu dracu, nu poate scăpăm și noi să prindă locuri mai bune în teatru. Mhm. Care este adevărata natură a scaunului Petru? Este un dispozitiv, un simbol al unei puteri sau altceva? Vine informația că scaunul lui Petra ar fi un tron, dar e un scaun de electroșoc în care îți pui, nu îți pui o coroană, ci îți pui ca să fie amorțit, omorât, electrocutat, spălat. Um, Petru, în schimb, ca tot ce este, că el e al lui, că reprezintă piatra de temelie, unul dintre cei care a pus în bazele creștinismului. Și atunci e o combinație de programe, că el, în scaunul lui, piatra, conducerea, piatra de temelie. Conduci de la bază, cumva. E baza piramidei.
Ce tehnologie avansată este păstrată și ascunsă în subsoluri? Ok, sunt foarte multe înscrieri. Noi tehnologie în sensul că e energie, energie codată. Că văd sunt foarte multe Energie soluri. informată. Da, energie sub formă de soluri care sunt cu sigilii, iar na, pe alte planuri sunt e de fapt tehnologie, fiindcă este un cod. Și gen, prin faptul că solul ăla poți să invoci o entitate, este de fapt o tehnologie că creează un portal în Mhm. făcește și-l aduce aici. Na, în sensul ăsta este. În celelalte am mai zis că au bucăți de nave, sunt unii gri care lucrează cu ei pentru dezvoltarea sigiliilor, duc clone dintre călugări de pe acolo, dintre preoți pe alte planete. Sunt, e un fel de bază militară și aici. Dar face parte din categoria ascuns. Zona ascunsă, neumblată de ceilalți. Un număr restrâns de persoane care poate accesa, da? Da. Dacă se acceptă și personal din afară, dar este atunci dată vibrațional un filtru. Sau sub control mental total. Da, și așa. Se activează și pe urmă îi șterg memoria. Da, și așa. Sau sunt care participă la ofrande, la tot felul de sigile, la tot felul de experimente, cum sunt răperile, dar și sunt și la sacrificii, orgii. Și apoi li se șterge iarăși memoria. Ce rol joacă rețeaua de tuneluri și bibliotecile subterane în menținerea secretului? Mhm. Distracția de sâmbătă seara acolo. Adevărata viață este acolo în subteran, nu ceea ce o vedem noi, pe care o vedem noi. Eu, e un oraș întreg, în dedesubt. Sunt diverse activități, să mergi și cu mașina, să te deplasează din punctul A în punctul B. Am și un sistem de șine. Mm, Nu-i tren, dar tot pe șine. Să și lucrează, sunt și oameni care pur și simplu studiază acolo, sunt și simpli clerici, pentru o sumă de bani frumușică poți să și o vizitezi, dar trebuie să ai relații ca să apelezi la serviciile lor. Sunt tot felul de capele care sunt de desubt. Întâlnirii, dacă, de exemplu, vor să șefii de stat să întâlnească, ducă la Vatican, nu o să fie primit în orașul deasupra, o să fie pus în orașul de sub. Sunt și buncăre nucleare pe acolo. Care este mecanismul exact prin care Vaticanul influențează suveranitatea statelor? Sunt mai multe feluri. Prin control mind de la distanță, pe tot felul de energie, poți în slujbe, prin numele lor purtat, prin ADN-ul lor pe care l-au, prin linia genealogică pe care o accesează
Prin direct control sau oameni în conducere, că sunt partide politice, societăți secrete, societăți pe lângă Vatican ocultă, Vatican ocultă mondială, în felul ăsta, pot să mai zic un exemplu, prin controlul credinței, dar cred că e inclus în primul din ce am zis, prin control mind. Ok, și prin voodoo, și prin faptul că unii oameni au pușile lor acolo, tot felul de ritualuri prin care îi controlează, dar și amenințări directe, în sensul că poți să ridici telefonul și să suni și să influențezi, să fie un anumit număr de voturi, favorabil sau nu. Dar în proporție de 34% Vaticanul, și dacă vorbim de ocultă, ar fi 70%, 76%, între 70 și 76%. Ce acorduri secrete cu alte puteri globale, financiare sau militare, sunt active în acest moment? Elveția, cum am zis mai înainte, în momentul de față, Franța, Israel în legătură, în Mecca, strânsă legătură, Tibet, strânsă legătură, Washington, strânsă legătură, um, Kenya, e o țară din Africa, Kenya, Congo, da, Africa de Sud, Brazilia, Mexic. cu România, sunt careva acorduri. Sunt acorduri, dar mai mult indirect, mai mult ar vedea nu Vatican-România, ci Vatican-Israel-România. Mhm. Care este adevărata sursă și destinația averii financiare a Vaticanului? Ok, Elveția, foarte mult aur. La, practic ar fi același institut. Băncile elvețiene cu Vaticanul. Și au și în China, ok, au și în China putere um, monetară, financiară și cealaltă putere care e de fapt o altă divizie a lor în America, în state, la cealaltă coltă, um, din care fac parte casele mai puternice și dețin și ei piața mondială. Nu, Vaticanul ar fi, din câte văd acum, doar o filială a aceluiași sistem. Ce controlează ei prin intermediul sistemului bancar, care nu este evident? Dar nu este evident. Foarte evident. Uh, Sângele îl controlează. Se îmbarcă în energia noastră, gândirea noastră, atenția noastră, voința noastră. Banii banii materializați sunt energia noastră.
de acolo, toată adunată. Chiar dacă sunt bani în numere criptici, este o energie, este pusă, pinuită acolo, bătută în coie, ca frecvență. Este banca Sufletelor. specială pentru ADN-ul nostru, Da. sângele nostru, Mhm. practic, toată informația. Dacă prin slujbe poți să dea alte binecuvântări să transforme pe ADN-ul, să influențeze schimbarea ADN-ului. Mai întâi eteric și apoi fizic. Care este adevăratul scop al rețelelor globale de ambasade și nuntiaruri? Nu, e ca o rețea de mafie. Trebuie să ai puncte peste tot de vânzare și de introducere. E ca și aeroportul, ambasadă, reprezentare, magazin peste tot. Ei și McDonald's. Biserici peste tot, numai ambasade. O fiecare biserică este o ambasadă. Este programul de a proteja prin biserică, care trece peste cel politic. Nu, e evident, dar e punct în fizic, este doar un punct de protejare, schimb de informații, ceva diplomatic. În metafizic se petrec tot felul de schimburi, bineînțeles energetice cu substrat. Ce înțelegere există între alte grupuri puternice, CIA, KGB, Mossad, Nobel Black, de-a lungul istoriei? Mm, mhm. Ok, și prieteni și se întâlnesc la petreceri, dau mâna la o masă, dau fiecare agenda. Ei, cumva, serviciile astea secrete a fiecărui stat ar fi ca și cum un departament care ține de conducerea regală. E legată de vena regalității. Nu, și aparține și fiecare unui sector. Ce fac ei cu informațiile obținute prin confesional? Mhm. E foarte frumos se întâmplă aici, niște lucruri extraordinar de frumoase. Târg? Cât te leagă, te leagă. Bine, pe politicieni, bineînțeles și pe oameni importanți, îi mai șantajează. Lucruri Șantaj. fizice evidente, dar la nivel energetic sunt sortate toate păcatele și puse mai departe în carte, în punctele lor de salvare a entităților din metafizic, cum se lege alte vieți, alte contracte, alte legăminte, jurământe. Dar în mare te leagă și mai mult cu frecvențele respective, le materializezi, îți ia informația, adică îți ia informația, îți ia energia respectivă a păcatului, între ghilimele, adunată pe tine
Dar în același timp te leagă și te bate mai tare. Sunt anumite procese, în anumite cazuri, când tu, acolo, când te confesezi, ești bătut de entități și, de fapt, crezi că ar fi vina ta, că ar fi cât de greu e păcatul ăsta, dar, de fapt, tu ești bătut acolo fără milă de câte entități, legat, schingiuit în energetic. Ești, partea subliminală este șantajată și manipulată, după cum spune și slujba. Cei care au stat la spovedanie și au ascultat știu despre ce program este vorba. Că se Nim- spune clar că ce se întâmplă, ce fac ei. Îți spune. Nimic nu e secret, nici spovedania. Nu este, nu. Din contră, în momentul în care este, ai codul că ești creștin, indiferent de catolic, ortodox sau orice nuanță, în momentul în care este o sărbătoare foarte mare și este postul, la început cu programul de spovedanie, este trimis la toți creștinii. Și tu primești inițiativa, gândul că ar trebui să mă duc să mă spovedesc. Mhm. Și începi să-ți iei post, să te pregătești, să-ți faci toată curățarea lăuntrică. Dar, de fapt, e chemarea entităților ca tu să materializezi lucrurile din contract și să dai mai multe acorduri. E ca și cum ei vor ca tu să spui totul. În momentul în care spui, eu sunt așa, am făcut cu tare, accept orice energie pe care ei au făcut-o ca entitate, ca fapt al tău. Accepți în tine toată energia respectivă ca să o materializezi. Prin urmare, dacă accepti frecvența respectivă, o și o faci tu, genul, poate ei să o continue. Creezi Așa. punte, nu? Mhm, mhm. Da. Da, la ei, na, faptul că contează și mult că stă în despărțiți în acea încăpere de lemn confesional. Și dincolo, de multe ori nu sunt preoții, nu sunt oameni, sunt entitățile. Cumva tu nu vezi ce se întâmplă. De fiecare dată tu nu trebuie să vezi, trebuie să fii ori la ortodox cu capul în jos, ori acolo despărțiți de un perete de lemn și cu capul jos, cu coroana înspre el, cu capul înclinat, în fața unui rege, plin de regrete. Trebuie să fii cu o anumită stare mentală. Dar ei extrag informația, că ei asta vor prin confesie. Tu să spui ce planuri ai, ce vrei să faci. În acest moment este și indusă careva programe care sunt automat acceptate Da, de persoane. da. Pot să fac o paranteză să povestesc Da, o treabă? da, neapărat. Acum mult timp eram la o confesiune de genul și pe preotul, când eu spuneam anumite chestii, el făcea așa cu mâna, lua chestia pe care o spuneam eu și o făcea așa, o întorcea. Și eu simțeam toată energia cum iese din mine și-o întors-o. Și apoi, în momentul în care eu am stat așa și m-am uitat la el, am văzut ce face, am simțit-o, și în momentul în care eu observat că eu am observat, o încetat. Așa, a fost o drăguță experiența să observ energetic ce se întâmplă. Dar asta de mult, de mult, de mult. Oricum, cum este folosită doctrina religioasă ca instrument de control al maselor? Ca să generalizăm. Emisie și implementarea programelor a unui sistem de îndoctrinare.
E o schemă de marketing foarte mare, e o companie mare și fiecare are rol în companie respectivă, să vinde un produs, să vinde credința, să vinde păcatul, să vinde karma. Mm, Se pot răscumpăra păcatele, Da, vreau să zică. da, se poate vinde Dumnezeu, se poate primi, Se poate cumpăra și indulgență, nu? da. Și, adică tot ce am spus, nu că spun prin filtrul de judecație, nu din contră, ci ceea ce văd. Nu decid eu că este rău, este ceea ce au decis ei și livrez ce au decis ei. Ce știu ei despre natura reală a lui Isus Hristos și a învățăturilor sale, care nu a fost făcută publică? Au fost fiul unui întruparea și întrupările unui Dumnezeu, mii de Dumnezei, că au fost canalizați într-o energie, că e o poveste alcătuită din mai multe povești. Că este un cod, Adunată. da, că este un cod de implementare a ideilor, de creare a realității și de supunerea maselor. Că este programul de Isus, programul de salvatore este dintre programele din sistemele de pe Terra, unul dintre care îi înalță cumva cel mai sus în sistem. Nu în afara sistemului, în sistem. Îți dă cel mai mult. Cel mai activ. Uh-huh. Programul eroului, salvatorului. Care este adevărata lor poziție față de existența extraterestră și a contactului cu alte inteligențe? Ok, vin tot felul de entități acolo, tot felul de inteligențe din afara Pământului. Sunt strânsă legătură cu două, cu gri. Bine, pe lângă că ei sunt dracu reptilieni și reptilieni acolo în față. Și cu mantide. Demonii nu îi pun, fiindcă sunt locali. Sunt făcuți din energiile de pe pământ. Dacă iau pe lor, de ce ce să-i caute pe cei străini, da? Da, numai la ce nu sunt buni, ei specializați, apelează la dezvoltare, iarăși apelează cu alții. Da, și se pregătește un Iisus mai disco, un alt program. Un altul înconjurat de 12. Are un nume acest program? Prinde control, da, contur. Ar De, avea, da, de Neuralink, de globalism. inteligență artificială? Nu sub umbrela ei au o unealtă Nu unealtă. inteligență. Da. Deocamdată adună doar informații. Dar e o unealtă pentru multe agende.
Ce ritualuri sau practici spirituale cu adevărat puternice se desfășoară în locuri sfinte, închise publicului, așa numit sfinte, vreau să adaug. Nu, tot ce vrei, de la o slujbă religioasă, o incantație normală, pe care o știe toată lumea, la sacrificii de sânge, la orgii, la spălare mentală. Mm, sunt și teste a unor bombe. Seamănă cu puterea nucleară de desubt, energetic vorbind. Un fel de bombe pregătite pentru programele de apocalipsă. Au zis că au nevoie de așa, de asemenea tehnologie. Pentru apocalipsa lor, Cea scrisă de Biblie. De fapt, de manipulare a maselor. Încă ar deschide cerul, ar face dimensional niște tăieturi, s-ar chema niște entități. S-ar uni mai multe timeline-uri, lumi și mai joase pe lumi mai sus, cumva. Ca să scadă în vibrație, o unești din când în când sau bucăți unești, deschide, faci legături cu lumi joase a entităților. Dar asta se întâmplă când au ceva, o agenda ascunsă, ca să implementeze un nou program de flic mondial, cumva, ca să aibă motor, să aibă de unde trage, să fie primit. O pandemie, o ceva. ce cunosc ei despre structura conștiinței umane și cum o pot manipula? Tot ce cunosc, ei au făcut entitățile. Ei, m, există din cauza că cunosc totul ca sistem și că în continuare vor să-l facă. În sensul că ADN-ul uman, trupul, este făcut de entități, prin urmare, și manevrat. Care este adevărata lor credință despre suflet, reîncarnare și viața de după moarte? Ok, știu că e separat, știu că e karma, dar practic ce știu entitățile despre sistemul ăsta, când Dacă ei ele au sunt făcut. entități, ele ar trebui să știe. Da, este un sistem în Vaticanul de karmă, de unul dintre cei care controlează roata de reîncarnare, unul care face control mind, unul care dă karmele. Este un pilon din sistem Matrix și practic știu totul. Și preoții știu că, gen, și cei și umanii cu parte subliminală știu că există reîncarnare, numai că, na, o băga mai multe detalii ca să se bată lumea cu stângul în dreptul, să se piardă și între ei, să fragmenteze. Dar știu că există viață după moarte, știu că se reîncarnează, știu că sproi programul luciferic, adică sunt învățați în școli. Ce energii sau entități invocă
cu care comunică în cele mai private dintre ritualuri. Ok, cu unde știm cei mai mulți? Cei de jos. Cei mai mulți lucrează cu cei de jos. Și cu cei cu contracte, ce au fiecare contract. În Cei, dependență de contactul lor, da, da, personal. cei mai mari, așa să zicem, demoni și îngeri sunt, bineînțeles, în funcție de rang. Papa, care este o entitate în sine cu mai multe părți subliminale, ca baterie, dragoni, mai sunt invocați pe acolo, forțele naturii accesează și înăuntru pe Tiamat și pe Sofia. Un spectru larg, dar depinde cumva de importanță, totul ierarhic. Ce legătură există dintre Vatican și anumite locuri cu putere energetică puternică de pe glob? Piramidele, Stonehenge, Sedona. Ok, iarăși depinde ce ritualuri se fac. Și pe ele, și pe Stone Age, și pe Egipt, și pe celelalte locuri, sunt mai multe straturi puse energetice din diferite timpuri, mai multe sigilii. La ce văd că accesează Vaticanul de la ele sunt cele care sunt de joasă vibrație, se conectează ca o rețea în momentul în care este împinsă vibrațional teama, este așa strânsă. În momentul în care este activată sistemul, este strânsă planeta vibrațional pe acele energii. Și eliberările, bineînțeles că par foarte impresionante din cauza că și strânsoarea e strânsă. Dacă apeși așa și pe urmă eliberezi, zici că nu te mai doare. Și iau forțe de acolo. De ce au nevoie? Dacă vor să canalizeze într-o anumită parte un anumit război, atunci o să folosească ca punct de desfășurare, de eliberare a energiilor luate din celelalte. Care este cel mai mare secret, acela cărui expunere ar aduce la prăbușirea instantanee a instituției? Cel mai mare eșec. Cel mai mare secret. Secret. Dar nimic nu duce la colapsarea. Că-s prea, Vaticanului. da, orice secret să fie acum lansat pe piață, la știri, că nu există Dumnezeu, n-ar duce la colaps. E vorba de orice informație există acolo. Nu e ca și cum nu există, dar oamenii nu o percep. Fiecare trebuie să treacă pe pragul lor de conștientizare. Adică informația că Dumnezeu nu este, că Iahve e reptilă, este peste tot. Dar nu este percepută că noi pe vibrația fiecăruia, așa că Nu e orice, acceptată, da. da, plus că ei deja au declarat că există extraterestri. Ce crime sau sacrificii umane au avut loc sub protecția bisericii pentru a menține puterea? Ok, ciuma neagră a fost pentru...
Ok, în cruciadele, în o grămadă de crime, în toate crimele în numele Lui Dumnezeu, pentru a menține puterea, toate au contribuit la dezvoltarea sistemului. Milioane. Mm. Și inclusiv martirizarea oamenilor, Mhm. tot pentru asta a fost făcută. Adică chiar dacă nu a fost o crimă pentru ei făcută, ei au putut beneficia de energia acelei crime, asumând-și-o. Oricum, o să-ți mai pun o dată întrebarea, parțial ai răspuns. Ce fac ei cu copiii și adulții care dispar în interiorul zidurilor Vaticanului? Iau toată energia lor și o zidesc în zidurile Vaticanului. În fizic, mai multe lucruri. Nu, de la mâncați, mm, răpiți, dezenergizați, chinuiți, torturați, violați, clonați, tot fel de experimente pe ei, că dacă îi dă pe mâna greilor. Și energia devine scrisă în energia Vaticanului, chiar dacă ea este repartizată în diferite locuri, la diferite entități. De o parte din sistem o să facă parte. Au și un sistem de piață neagră, în sensul că își mențin tinerețea, vitalitatea, prin consumarea de carne. Au și lucrul ăsta. Transplant de organe? Da. Colaborează, din câte văd, cu Columbia, cu cealaltă piață neagră mondială. Au, ce drăguț. De fapt, nu e drăguț, dar faptul că am văzut um, o bună parte din cartierele roșii sunt ale lor deținute din Olanda. Și energia de acolo sunt toate de mantii prin alt sistem. Câți papi au fost asasinați pentru că au încercat să reformeze sau să dezvăluie careva din secretele Vaticanului? Ok. Informația vine în felul următor că orice papă a fost ucis, fiindcă nu este o moarte de care naturală la ei, e transferată. Puterea dragilor este transferată prin mâncare. Prin ucidere ei și-au puterea unul altuia, ca și Dalai Lama, este transferată nu prin biluții, ci prin mâncare. Și în sensul că cealaltă mai sunt care au avut în anumite nuanțe de bunătate, fiindcă a fost un fel de program social să fie implementat, să atragă în creștinism mai multe spectre de energie. Ca și cum o trebuit ea să evolueze, să lase oameni să fie umpluți de iubire, ca să atragă mai mulți oameni la ea, să fie un turn mai luminos, să arate că cât de multă iubire se poate da, ca un exemplu, un idol.
o vedetă. Adică ca și sistemul de cântăreți, acum că vezi faima unuia, gen vezi cât de sfânt poți fi unul, cât de luminos poți fi unul și atunci vrei și tu. Adică trebuia lumina lui Isus să fie menținută, iubirea lăsată să manifeste prin tot felul de oameni și așa o să o manifesta și prin unii papi, ca să atragă mai mulți în sistem. Bine, nu e completă informația că din cauza că sistemul ăsta de religie nu poate să fie exclus de alte sisteme mondiale. Toate sunt una în raport cu alta, o decizie luată în raport cu celălalt, fiindcă e un joc pe care îl joacă dominarea lumii. Ce boală, adevăr sau energie este ținută închisă în interzis în Vatican? Boala haină, boala tuturor păcatelor pe care le zic, boala ca toate frecvențele joase pe care ei spun că sunt păcatele lumii, care sunt de fapt niște frecvențe demonice și date peste, sunt toate, ca boli, ca programe, prin voia Domnului date. Deci nu este o boală anume, fiindcă energia, în funcție de civilizație, din nivelul de civilizație din care este, ia diferite forme. Dacă este nevoie de o boală, atunci nu contează numele ei sau cum se manifestă, ci ce poate să facă ea pentru Dumnezeu. Ce câștig poate să aibă biserica din asta. În ce instrument se poate transforma? Mhm. Dar Ce leg... pot să zic Mhm. ceva? Da, da. Oricând o parte subliminală poate să iasă din orice programe, de ce nu? Din cauza că am vorbit foarte mult despre energii negative în sesiunea asta, doar așa mă simt cumva datoare să ridic conștientizarea pe care are, fiecare parte subliminară are puterea ei. Și poți să nu accepte nimic din programele astea negative, poți să ducă numai pe ceea ce îți dorește ca lumea. Ce legătură există între Vatican și unele dintre cele mai mari tragedii din istoria omenirii? Care nu este. Da. Ok, fiecare acțiune a regilor din Evul Mediu până acum au fost influențate de câte ei. Chiar dacă nu mai este de câteva sute de ani la conducere, în mod oficial, ea în continuare și pregătește terenul, desfășoară activități. Totul s-a întâmplat cu voia bisericii. Fiecare acțiune de cucerire a altor state, de a aduce programe, tribut, de a împrăștia creștinismul și iubirea lui Isus, de a jefui, de a fura, de a viola, toate. Sub semnul cruci. Tot ce este la nivel mondial, totul este sub controlul atât a Vaticanului cât și altor organizații secrete. Da, face parte din toată structura societății a Matrixului. Nu putem să vorbim de o societate fără să nu zicem de biserică. Cel puțin nu până acum. De acum putem să facem o societate în lumină.
Ce fac ei cu cunoștințele despre viitor obținute, fie prin profeții sau prin alte mijloace? Nu, dar e ca și cum... Nu e ca și cum ei apelează în viitor ca să vadă ce se întâmplă și să iei decizii, ci din contră Testează prezentul în viitor. da, e ca și cum profeții ar deschide legători în viitor și ar implementa de aici programe ca să se întâmple în viitor. Ei Mhm, construiesc mhm, viitorul mhm. pas cu pas. E mai Vi- ușor așa. Viitorul se creează acum, în Da, prezent. da, și atunci ei folosesc sistemul ăsta de a te duci în viitor cu profeți ca să implementezi programe, a obține diferite rezultate și gen pe tot pe sistemul mai mare de formare a scenariului planetar, fiecare și implementează și pun acolo în funcție de ce au nevoie. Se adună, se sfătuiesc. Mai pun câte un război. Care este cel mai important mesaj pe care conștiința colectivă trebuie să-l primească acum despre Vatican? Fiecare pe nivelul lui. Că nu e nimic de judecat. Că nu poți tu să nu creadă altuia și să zici că e rău și e bine, fiindcă fiecare pe nivelul lui. Există, da, ai ceva de adăugat? Nu, în sensul ăsta, gen, nu este altceva în afară de asta ca zic așa, ca pătură generală. Există o fracțiune sau un grup în interiorul Vaticanului care luptă pentru eliberarea adevărului? Da, sunt. Sunt, mai ales văd că niște bărbați preoți care au avut vieți mai recente prin Tibet și au cunoașterea de acolo pe care o implementează aici în sistemul catolic. Și se luptă așa să iasă la suprafață. Mm. Și iese foarte multă claritate la ei, fiindcă sunt părți subliminale trezite, chiar dacă au avut sistemul din Tibet deschis pe viața respectivă. E ca și cum îi văd treji clar ca o respirație la munte. Da, cumva ce spun ei să conectezi dinăuntru e alt sistem de valori pe care îl dă ca exemplu de implementat înăuntru. Există alegerea în Vatican al papei, într-adevăr? Da, că el e entitate. Da. Există și un papă, cel negru? Adică e entitate. Da. Da, da. Cel care preia conducerea totală.
Așa. El manipulează pe papa, cel care îl cunoaștem toți, cel care este în mass media. Păi intră mai mult sau mai puțin în el. Îl canalizează mai mult sau mai puțin. Are și opțiunea de a-l pune pe stand-by și să intre într-un fel de clonă ca să fie 100% el, cumva, Mhm. mai ales când are de dus de apărut pe la anumite întrevederi politici internaționale. Mm, da, Bine, Cristina. da. La 3 ne conectăm la Biblioteca Vaticanului. Ok, 1, 2, 3. Și la 3 extragem toată informația pe care o putem accesa pe la această bibliotecă. 1, 2, 3. hai că sunt mai multe straturi de Mhm. spar. Ok, am luat. La 3 analizăm această informație și toată informația care este virusată, Mhm. o blocăm și expulzăm în afară. 1, 2, 3. Așa, Și la 3 o sincronizăm toată informația cu informația care o deținem noi. 1, 2, 3. ok, la tine s-a făcut. Eu iau ce am nevoie și fac. Mhm. Restul pun la loc. Ok, Cristina, la 3 formez o sferă energetică din vibrația absolutului. 1, 2, 3. da, Informăm această sferă cu rezultatele din această sesiune de investigație. ok, Și la 3 o expediem către toți cei care sunt dornici și capabili de a cunoaște mai mult pentru a crește conștientizarea. 1, 2, 3. ok. Mhm. S-a Cristina. dus. Mhm. Am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut, care elimină toate rezidurile și informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complet trează cu o stare internă de calm și vitalitate.
reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informații surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși misteriilor pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!